măsuri. Da. Ia să vedem dacă s-au dus la îndeplinire. Ați trage voi măsură să... Când le-ai tras ultima dată? Sigur? Mă, sigur, te cred cu cuvânt. Ia trage. Ia uite cât de cerul. Cât de cerul. Uite favoritul meu. Ia uite cum sunt. Ia uite pe pereți. Mă, pe pereți. Ia uite și pe aici cum fuge. Ia uite-i sărăcuții. Hai, v-am spus ca o familie? Nu mă credeți. Ia uite cât sunt aici. Ia uite-l. Hai, tăticu, du-te și tu după frățiorii tăi. Hai și tu. Hai și tu. Hai și tu. Vai de capul meu. Mamă. Gata, știi când o DPS. Și când o să deschis? Când o să mă chem pe mine personal. Doamna comisar, scrieți personal că vin la inaugurare. Când e toată? 06. Să vă fie rușine. Să vă fie rușine! Aparțineți de Carrefour direct? Secția asta aparțineți de Carrefour? Da. Ce prăjiți în cuptoarele astea? Ce prăjiți? Și smoală, și jec, și mănâncă omul. Mănâncă arădeanul, că e bun la Arad, e bine la Arad. Și cum vă numiți aici? Carrefour? Carrefour, bravo! Depozitare necorespunzătoare, fără etichetare. Ăsta ce e, doamnă? Da, orezul. Ce am făcut azi. Azi l-ați făcut? Da, da. Îi spuneți lui Mutu că este de azi făcut. Tot ce există în frigider spre casare. Curat când vă faceți prin magazin? Ia uitați ce de cameră e cu curcada asta. O TPS pe tot magazin. Spre casare, fără dată de identificare. Nu știi când le-a făcut, fără dată de identificare. Uitați-vă la brânza asta. Cam cât îi ia ca să se întărească, să facă culoarea asta aici. Ia spuneți-mi dumneavoastră, ca gospodin așa, ia uitați. Unde-i zero? Vedeți unde a stat în zero, e ok. Ia uitați. Deci compromisă toată brânza. La fel, spre casare. Eu înțeleg că sunt decoruri, dar strugurii ăștia îi puneți la dumneavoastră acasă, casat. Salata de vine te o faceți aici? Ați făcut-o. Dată de identificare, nimic. Și prețul unde e la ea? Astea toate de aici se casează. Dacă aveți un adăpost de câine în oraș, avem adăpost de câine? Da. Deci dacă aveți adăpost de câine, după sigilare și cântărire, dacă sunteți de acord, nu le aruncăm, le duceți la adăpost de câini, nu la oameni. Da? În condițiile care le fabricați. Infecția asta. Mai mă uit la alea bine silă. Are Carrefour bani, vă lipește cu scoci. Așa vă lipiți, așa vă cârpiți. Ați luat odată cu mănușile astea, nu? Da, da. Ați luat, nu? Dumneavoastră sau cine a vândut? Da, da, da. Și le lăsați așa pe ele? Băgați tot aceleași mănuși? N-are Carrefour bani de mănuși? La ce temperatură trebuie să stea? 4 grade. Cât? 4 grade. 3-4 grade. Care e nivelul de 6,2. Spațiu necorespunzător. Totul cu pește, cu înghețată, cu carne. Produse periate, fără etichetă, fără absolut nimic. Pui făcut, ținut în frigider, doar să fie încălzit. Doar să fie încălzit, să-l dea la oameni. Rasol de mânsat fără dată de expirare. 25 a câta, nu știu, nu ne interesează, nu avem. Expirată. Expiră la 8/04/2020. Dar astea sunt deja expirat, fără etichetare. Carne. Proaspăt puiuțul, băgat în jegul ăla la cuptorul ăla. Dă-i că merge. 2403. În halul ăsta sunt ținuți. Produsele de sus.
De fapt, tot ce e în frigider o să se casează. Uite modificarea organelor în interior. O vezi, schimbatul de culoare și începe să umple continuu. Uite. Și mai au 8 zile, da? Au luat-o din loc. Carrefour. Carrefour Arad. Carrefour Arad. Ia uite. Toate tăvile spre casare. N-aveți frigider special de ouă? Nu. Păi de ce? Faceți la centru. Aici, intrarea în zona crepusculară, ce avem aici? Patiserie, doar. A, patiserie. Uitați-vă ce e pe jos. În ianuarie am În ianuarie. Ploaie peste grămadă, nici nu știi ce e aici. Depozit necorespunzător. Aveți stocul la ce aveți aici? Îi spuneți, doamnei comisar, tot ce este în frigiderul ăsta datorită condițiilor se aruncă afară, să-i dăm posibilitatea să facă curat. Fai, ia veniți încă, domnule, păcat că nu miroase. Ia veniți, doamnă, și mirosiți puțin aici. Aici aveți cu siguranță șobolănași. Aveți cu siguranță. Ce faceți cu cartoanele alea două? Le lăsați moștenire, toate cartoanele astea aici? Toate infecția asta aici unde stă cu zahăr? Cu zahăr? Alte produse depozitate. Aici aveți șobolan la greu, putea șobolani. Dă-te, doamna comisar, de aici. Ia veniți cu astea, la început. Cheamă un domn să ridice gura asta la canal. Dacă e ceea ce bănuiesc eu, o să mai vă deschideți peste vreo 2-3 ani. Da, e clar. Aici deversează uleiul. Doamne ferește. Pentru poluare, pentru tot. E ulei. Se vede clar. Groapă de gunoi. Groapă de gunoi. Hai că deschide omul, a venit vara, acum are ce mirosi de la voi de aici. Doamnă, vă urez succes în următoarele, cel puțin în următoarele 25-30 de zile, nici nu s-a îndrăznit să faceți cerere de deschidere. Când tot acest Carrefour, faceți de râs emblema asta, cred că ea săracii nici nu știu de la centru în ce infecție se vinde aici, sub firma lor. Să o fie rușine. Când le-ați schimbat? Sincer vă spun, au cam o lună de zile o parte alea noi. De când a început, de când ai început... Dar mai am cu 20 de rezerve. Nu, au o lună jumătate, două. Se vede! Eu cu mânuța mea le-am Ai curățat. las pe aici brutarul? Nu, eu sunt băiatul Nelu Brutaru. Sunt și patron și slugă în același timp. Aici e casa lui... Acolo e mama, da, mama și tata. Și acolo am aruncat toate ceretane, tot ce a fost rău am aruncat, că sunt toate la casat. Mama mea. Bună ziua, domnule! Bună ziua! Bravo! Eu sunt mama care stă aici de 50 de ani. Mulți înainte. Am lucrat toată viața acest lucru. Ce apreciez? Că am noi 9-10 bucăți făcute. Ce apreciez? Da. Că a scos Tot. din producție ce e vechi, dar luați-le și numai. Toate sunt noi. Vreau să-mi facă curățenie, le-am spus. Ia uite. Aveți voie să puneți tot. Am luat noi, că v-am arătat. Bine, rugăminte, doamna comisar. Faceți o bandă de jur împrejur și le aruncă în prezența Da, dumneavoastră. sigur. Da? Să-i facem curat aici și mamei Mai și am să le lui. duce la fier vechi. Da? Astea sunt scuvele vechi, nu le mai lucrăm. Foarte bine, dă-le. Astea ți le lăsăm, tăvile ți le luăm. Poți să le dai la fier vechi, poți să faci vechi cu ele. Numerotate toate tăvile, supuse spre casare. Ok. Felicitări pentru că ușor vă adaptați, să vede buna intenție. Domnul inspector șef, Ordonați. copiii mei au avut 1 an jumate și 2 ani jumate când am venit aici. Iar domnul Pentru inspector... că vă văd Nelu Brutaru, mă, am 52 de ani de meserie. Tu ești Nelu? Sunt Am ele. păcate. Deci, vă rog să duceți la București, Păi ce să fac cu ea la București? cât am numai de mâncat. Să le arăt la ăștia. Da, da. Ceaușescu a mâncat pâine de aici. Noaptea noi am stat. Nu, atunci iau înapoi că nu vreau să mor. Nu muriți. Pepsi nu produce brânză și nu sunt conforme. Asta nu e omologat. Hai să vă fac o demonstrație. Asta e de 50. Cât e diferența? De ce înseamnă neomologat? Bănuți în buzunar, clientul bea mai puțin. Și în meniu aveți patru, respectați, dar nu aveți măsurători.
Nu e nici de... Asta nu este, asta e Barber Zelius. Aveți o combinație chimică pe undeva, ceva? Faceți laboratoare? Astea toate le-ați produs azi? Doamnă? Da, da. Le-ați produs azi? Da. Este proaspăt, nu? Ia uitați-vă la asta. Uitați-vă la asta. Astăzi le-ați produs, astăzi s-au și congelat, nu? Cât este ce? Cum să-i spuneți zgomotul că le-ați produs voi astăzi pe asta? Hârtia suportă orice. Wow! Ia veniți încă. Că dacă astea în 4 ore s-au făcut așa și 3103. Mă risc, indiferent cum ați făcut-o, mă risc. Are minim 4-5 zile de când e făcută. Rețeta la ciorba de verișoare. Da. E sigură că atâta trebuie să aibă? Da. Și unde e rețeta? Îi dați la dublu? Și o porție de budingă, cât e? 230 de grame. Se mănâncă bine la cantină. Azi la budingă ați folosit unt? Ați folosit unt? Da. Da? Da. Închideți unitatea. Ce scrie pe untul ăsta? Ați lucrat materia primă cu unt expirat. Ia, ce ne dați? Eu ce are domnul patron? Ce are domnul patron? Este registrul de control. Corect. E ca lacrima. N-ați avut niciun control? Nu, N-ați avut. nu. N-aveți nicio vină, sunteți angajată, mai sunteți și din țara Oașului. Da, de acolo sunt știu, da. Cum i-ai zis tu că aia au țipat-o, Am nu? țipat-o, da. Așa o țipăm și noi pe toată marfa asta de aici, aceste deșeuri, le țipăm și le ducem la groapa de gunoi. Doamnă, puteți să nu mai luați că se închide. Doamne ajută că ați venit pe la Arad. Vă urmăresc 200 de ani. Sănătate multe vă dorim. Doamne ajută. Nespălate, pătate, în special haine de copii. Uitați-o pe asta. Cum să te duci la un copil cu așa ceva? Oare nespălată, adusă, asta a fost aruncat la gunoi. Ca toată lingeria intimă, chiloți pentru copii. Cum să duci la copii chiloți? Nici este interzis oricum la second hand așa ceva. Uite, pentru fetițe, chiloți. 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 Stai că acum ajungem la doamne, trebuie să ne punem mânușile. Chiloți. Uitați. Uite. Produse de copii, chiloți. Asta trebuie arătat. Asta e la metru, nu știu ce frumos chiloți. Asta e la metru. Sunt mari și de mine, pe cuvântul nostru. Mamă! Tricou de copil băgat la vânzare nespălat. Fiți pe el, jegos. Aceste produse sunt importate ca deșeuri textile. Și te șapcă cu toată transpirația, nespălată nimic. Ăștia au uitat să se spere în față, s-a decolorat puțin. Doamna comisar, tot ce există în acest spațiu, absolut tot, este supus casării. Nu sunt igienizate, nu sunt spălate. Ăsta nu seamănă cu sacul care l-a luat ca marfă nouă? Da. Aceleași produs. Da, dar nu de acum, de... Dar trebuie aruncat aici. Așa au zis. că Așa, dați-mi numărul de telefon domnului primar să ne pună și nouă la dispoziție o mașină de gunoi. Și toate astea să vină cu 2 echipe, îl rog eu, cu 2 echipe de la salubrizare să le încărcăm, să le ducem la groapa de gunoi. Proces verbal, uitați jucării. Jucării să le ducă acasă.
trebuie aruncat. Care trebuie aruncat. Cum să duci, mă, așa ceva? Îmbolnăvești copiii. Ia uitați-vă aici. În casca asta, pentru copil. Și păr, și infecție, și paianjen. Astea sunt deșeuri. Ați băgat deșeuri în țară, în România, și le vindem ca second hand. Domnul primar, o rugăminte la dumneavoastră, ne-ați fi de foarte folos să ne ajutați. Ne trebuie și nouă de la primărie o mașină de gunoi de salubrizare și 4 oameni să încărcăm dintr-un magazin toate infecțiile astea de haine second hand care au venit ca deșeuri. Și saci, gata, să vină cu saci. Bine, sănătate multă, domn primar. Astea ce sunt, stimate, da? În cartonul ăsta, în frigider, cu jecul ăsta. Poate o să vă intrați în reparație acum, da? Faceți astea de fapt. Ăsta, tot ce este în el, spre casare, neomologat. Tot ce avem aici, neomologat. Ce-i pe ăsta, că trebuie vreo lupă ceva? 2,4. Cât? 2,4. Și când l-ai fabricat, când l-ai scos, când expiră? Masa de lucru neomologată, igienizarea întregului spațiu. Le-ai pus înapoi? Da. Păi de ce le-ai pus înapoi? Aruncă-le. Dacă le-ai pus înapoi, noi le aruncăm. Ce ar trebui să le țin? În coșuri de inox. Tubulatura aia de unde vine? Și când ați curățat tot păi ia să vedeți cum să aveți. Întregul spațiu igienizat. Sigur. ODPS. Frigider neconform, Coca-Cola, ele vin congelate sau proaspete? Proaspete, nu? De la preparatul proaspăt, astea sunt pentru o porție, presupun, nu? În primul rând, etichetarea, astea nu sunt etichete, da? Trebuie de etichetă în care să scrie data de fapt, data când a scos-o și când expiră. Ce sunt astea? Cum? Câte aveți pe produs finit? 28 de lei, 400 de grame. Și ce ai de făcut pe viitor? Trebuie să faci așa, 400 de grame porția totală. Cât carne, cât fir de pui în salată, cât cartofi, cât total să dea 400 de grame. Ca măsură complementară aici. În cât timp să schimb masa asta? Asta nu-i masă. Și de ce l-ai deschis? L-ați închis? Aici ați mai fost închis? Am fost săptămâna trecută. Și v-a dat în lucru? Ce termen v-a dat? Nu știu exact. Le-am știi cumva ce termen de dat. Le-am dat la masă, nu mă zis să schimbăm sau? Nu recomandă să schimbăm. Da. O recomandă? Scrie în procesul verbal că o recomandă? Scrie. Eu o să scriu lucrurile astea nu se lasă. Să fie sănătos, atunci deschis când ai masă omologată. Tot ce aveți nici n-are rost să mai mă uit, tot este frigider neomologat. Asta e pentru băutură comunitară, nu pentru alimentație publică. Ăsta e privat, nu? Da, asta pentru noi. E de pentru noi. Da. Ai apartament?
Da. Bravo, îl duci la tine acasă. Eu toată ziua aici. Nu știu, ăsta nu, eu n-am nicio garanție că colțunașii ăștia, și nu sunt unul, sunt mai mulți, nu intră în producție pentru aici. Igienizarea bucătăriei totală, aerisire tot ce înseamnă, pereți exfoliați, Folie foliată. Aici, în spațiul alimentar, uite ce mucegai e sub el. Acolo e foliată. Păi nu știu ce nu foliată, voie. n-ai voie. Nu voie. În spațiul de alimentație publică nu țineți așa ceva. Nu? Păi cum să ținem? Ok. Pantofi, Ok. toate. Și asta ce e aici? Vezi? Ouă pentru voi? Le mâncați fierte? Sau crude? Luați mâna. Astea Asta de la țară cumpărat. să fie sănătos. De la țară, în unitate, fără inscripțional, le duceți acasă, nu aici. Bine, bine. Dar nu acum pe astea. Nu. Astea se sigilează și se aruncă tot. Iar ăsta este un spațiu deschis. Puteți să vă faceți în spate, undeva o altceva. Aici e un spațiu deschis în care țineți haine, papuci, bocanci. Și aici e spațiu deschis. Da? Nu este ca aici și mâncăm, și dormim, și ne îmbrăcăm, și ne dezbrăcăm. Și uite aici, cuiere, cuierușe, sacoșe, sacoșele. Ce gramaj aveți la ea? Dați-mi drumul la cântă. Da, cât nevoie. Păi nu cât nevoie, că e preț fix aici, nu e cu cât nevoie. Dumneavoastră aveți rețete, pe ce ați făcut rețetele? Aburul ăsta cu toată infecția asta intră în produsele proaspete care le faceți. Acum iese abulă. Abulă, apa asta trebuie să stea până aici țisea. Da? Că de-aia este Belmari. Masă neconformă, lemn. Mai picură pe tine, am mai pățit-o de 1000 de ori. Dom'le, sunteți inconștienți? Alimentarea, Păi ce alimentezi, dom'le, așa țiprinul, căldură și ăsta, păi ăsta se coace și vi se ridică părul, să scoate-l din priză, oprește tot aici. Instalație improvizată, frigidere neconforme, sigilii pe ele, masă neconformă, frigider neconform, la fel masă neconformă, inox fără coșuri. Inox fără coșuri. La fel, frigider neomologat, truse de scule, ăsta, la fel lemn, inox, ventilația asta. Uitați-vă la el. Scudeți-l din priză. Doamna comisar, planșe foto, aici mănâncă oameni, grajduri, cu paianjeni. Da? OTPS 06 luni. Ce naționalitate sunteți? Din Kosovo. Kosovo. Întregul spațiu pentru renovare. Absolut întregul spațiu. Ia, haideți să tragem de masă puțin. imediat. Da. La fel, neigienizarea spațiului. Wow! Ăsta e campion absolut. Dom'le, aici avem campion absolut. Dacă cineva... În 5 zile la gunoi după ce ai produs. Închideți acum toată unitatea, aruncați tot ce există în unitate. În stradă cu ele. În stradă. În stradă. Doamna comisar, aici și adresă către Direcția de Sănătate Publică. Doamne ferește, bă! Doamne ferește, Doamne ferește, Doamne ferește! Uite de unde mâncați pâine, da? Uite de unde mâncați pâine. Vezi de unde mâncați pâine? E vreo diferență între trotuar și ce vă pune pâinea asta? Se băga la dospitor decât
Uite așa directul ăsta. Uite așa. Uite ce se ia pe ea. Se rumenește. Urmă zice, e în regulă, s-a rumenit și nu știi ce mănânci. Nu ți-e rușine? Ai venit să ce? Râzi? Râzi? Personal mă chemați la deschidere. Cocă proaspătă, se pune pas. Așa erau. Asta intrau să intre cocă proaspătă pe infecțiile astea. Vedeți? Se umblă, stă la dospit și uite ce e pe spate. Doar așa. Și se rumenește și zice că e în regulă. Puneți bandă de jur împrejur să stea aici, să vadă toată populația. Am înțeles. Toate produsele la casat. Rămâne o echipă aici, toate produsele la casat. Omul râde. N-are nicio problemă. Nesimțirea bate orice.